Salutare lume, astăzi suntem la data de 5/10/2020 și ca de obicei suntem pe site-ul pariază-și-câștigă.ro și astăzi am să vă prezint ponturile și cota 2 de astăzi. Hai să-i dăm drumul. Hai să intrăm în secțiunea 3 pont. Ponturile de astăzi, cele 3 ponturi sunt așa. Pontul 1 este din tenis, se joacă confruntarea dintre Grigor Dimitrov și Tsitsipas. Pontul este peste 3,5 seturi la o cotă de 1,60. Informații despre acest meci: Tsitsipas puțin slăbuț, Dimitrov l-a bătut odată pe Tsitsipas și cred că peste 3,5 seturi e o cotă foarte bună. Mergem cu pontul 2, mergem acum la fete, la confruntarea între Siegemund și Badosa. Pontul este că câștigă Laura Siegemund la o cotă de 1,70. Surpriza este Badosa, cred că nu este așa de cunoscută. Siegemund a mai jucat, merg pe Siegemund clar favorită. Și pontul 3, tot din tenis, tot de la fete, și mergem la confruntarea între Ferro cu Kenin. Și pontul o să fie că câștigă Kenin. Kenin mi se pare cea mai bună jucătoare din tenis la momentul actual pentru mine. Are un tenis frumos și cred că merită. Despre Ferro, ce pot să spun? Joacă la ea acasă, surpriza poate fi posibilă, nimic mai mult. Și cam astea au fost ponturile pe astăzi, cele 3 ponturi din secțiunea 3 pont. Hai să mergem cu cota 2 de astăzi. Și cota 2 de astăzi, nu este cota 2, cota 2 se apropie de cota 3, dacă să vă spun așa. Se apropie, deci cota 2 de astăzi se apropie de cota 3, așa că, nu știu. Și cota 2, 2,72, deci este o cotă de 2,72, nu este cotă de 2,00, 2,15. Este așa. Confruntarea dintre Siegemund și Badosa. Vom merge pe germanca Siegemund, că câștigă meciul cu Badosa. Și cealaltă confruntare este dintre Dimitrov și Tsitsipas. Mergem la o cotă de 1,60, peste 3,5 seturi. Deci așa, la cota 2 avem Siegemund câștigă la o cotă de 1,70 cu Badosa și peste 3,5 seturi la partida dintre Dimitrov și Tsitsipas. Cota totală este de 2,72, o cotă ce se apropie spre 3 și vom vedea ce iese, nu? Bun, dacă v-a plăcut acest episod, lăsați un like și un subscribe și ne vedem în următorul episod. Pa, pa!